înainte făceam un fel de mâncare, mâncam aproape o săptămână. Ei, acum dacă vin zilnic aici, în fiecare zi e altfel de mâncare. Ce pot să vă spun? Mai bună decât la mama acasă. Sunt divorțată, am o depresie de la 40 de ani. Am o pensie de 2080 de lei. Locuiesc la un cămin de nefamiliști, o cameră mică cu bucătărie mică. Bine, foarte bine. Deci aici chiar vorbesc serios. Foarte bine. Foarte mult. În primul rând că nu-mi permit financiar să cumpăr aceste produse. Ce pot să vă spun? Că mâncarea mi se oferă felul 1, ciorbică, felul 2, mâncărică, și a joia ni se oferă pachetul ăla, care e super pe cuvânt, e super. Decât să arunce, să putrezească, mai bine ar dona ca să poată să ofere ceva în plus oamenilor nouă care nu avem. Să doneze cât mai mulți și cu inimă largă, cu inimă bună în primul rând, înaintea lui Dumnezeu. Și în Biblie scrie să cauți folosul altuia înainte de a-ți căuta folosul tău.